Depărtează toată boala de la robii tăi, din prărung, din simțiri, din nări, din urechi, din buze, din grumaj, din toate mădularele lor. Și fă-i pe tânși și cu totul sănătoși, întregi și slobozi, ca să se ridice și să împlinească poruncile tale. Și așa, miluindu-i pe dânsii și dându-le mila ta cea bogată prin iertarea păcatelor, ca să se ridice din așternutul chinuirii și din patul suferinței, învrednicește pe dânsii să te laude neîncetat și ție slavă să înalțe și Părintelui Celui fără de început și Preasfântului și Bunului și de viață Făcătorului Duh. Acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Continuăm cu cântările și cu rugăciunile.